Bună, dragilor, și bine ați revenit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Te invit și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni suflet în pereche. Acolo poți să întâlnești persoane compatibile cu tine din punct de vedere astrologic și numerologic. Te aștept cu drag pe aplicație, ai link în primul comentariu. Hai să vedem așadar, te poți gândi la o situație anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să transmită mesaje. Hai să vedem. Nu vor să iasă cărți. Gata. A venit și motanul. La baza pachetului avem Cavalerul de Spade, Regina de Spade, Moartea, o legătură cu zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, mai văd și o conexiune cu zodia Scorpion. E un moment în care, uite, văd că ești foarte hotărâtă ca femeie, să închizi ceva, să finalizezi ceva, să faci o transformare mare în viața ta. Poate să fie și o provocare pe care ai reușit să o depășești de curând, dar poate să fie aici și o perioadă în care ai trecut prin niște experiențe destul de puternice din punct de vedere emoțional și acum cumva ești mai dură, da? Sau mai dur. Mai văd aici o femeie mai ascuțită la limbă, poate să fie o femeie care a suferit la viața sa sau o femeie mai matură, o femeie care e mai rațională așa din fire, dar pentru alții simt aici că e vorba și despre o perioadă în care lucrurile se întâmplă extrem de rapid și extrem de tranșant. Bun, pentru tine avem 7 de bâte. Da? 7 de bâte. E un moment aici în viața ta în care, uite, încerci să dai exemplu celorlalți. Este un moment în care reușești să depășești anumite provocări. Poate să fie și o perioadă în care lucrurile încep să se manifeste mult mai bine în viața ta, încep să vezi lucrurile mult mai clar. Mai văd și o oarecare provocare, da, pe care o poți întâmpina. Apoi avem Regele de Spade, foarte interesant, multe spade, multe lucruri care se clarifică. O conexiune văd aici din nou cu o zodie de aer, dar pentru unii văd aici că foarte curând veți primi o veste de la un bărbat, fie cu părul mai deschis la culoare, fie este vorba despre o persoană mai rece, mai dură, este vorba despre un personaj care are totul foarte bine pus la punct, e un personaj mai viclean așa din fire, care îți poate da această veste. Totuși e cineva care se tot gândește ce faci, de ce nu răspunzi. E cineva care are planificată toată această acțiune de ceva timp. Da? Încerc să dau motanul jos. Bun. Ce mai simt eu aici? Poate să fie, uite, și cineva care e mai gelos din fire, da? E mai posesiv. Poate să fie și un personaj mai, cum să zic eu, mai dificil din fire. Da, motanul meu a devenit foarte, foarte posesiv. Da. Cam așa e și energia asta pe care o simt eu aici. Deci, e un bărbat care se revoltă, da? Cineva care își cere drepturile. Hai să vedem ce cu 7 ăsta de bâte. Pentru unii mai simt aici că e vorba și de un inamic. 7 de bâte. Uite, niște discuții aici intense pe care le aveți. Legate de bani. Fie sunt discuții care țin de casă, de familie, fie pentru alții sunt discuții care țin de prieteni. Poate e vorba și de partener. Da? Aveți niște discuții legate de un cadou, legate de o investiție, legate de niște cumpărături. Hai să mai vedem. Încă o carte. Doiul de monede, da, pentru tine. Poate e o perioadă în care mai apar cheltuieli în viața ta. Este și o perioadă în care văd că te împarți aici într-un mod egal în două direcții. Casă, familie versus viață profesională, poate prieteni și familie, dragoste și prieteni. Deci un moment în care stai și te împarți în mai multe direcții. Hai să vedem Regele de Spade.
7 de monede, justiția. O legătură cu zodia balanță, văd aici. În curând văd o clarificare legată de o sumă de bani, o clarificare legată de ideea de acte, o clarificare legată de ideea de justiție. Da? Hai să vedem încă o carte. 5 de spade. Cineva care are niște regrete. E un personaj căruia îi pare rău pentru ceva ce a spus, pentru ceva ce a făcut. Mai vreau o carte. Steaua 9 de spade, o legătură cu un vărsător. Poate să fie și o persoană importantă, o persoană la care se ajunge greu și care e stresată, sau cineva care are niște regrete. E ca și cum cineva nu ți-a văzut strălucirea, cineva nu ți-a văzut lumina și acum regretă pentru ceva ce a făcut. Hai să vedem în continuare. Avem cavalerul de bâte, este o perioadă în care ai spor în ceea ce faci, fie că e vorba de muncă, fie că e vorba de treabă în casă, poate să fie și o perioadă în care poate ai o petrecere la locul de muncă sau un eveniment important. Văd aici de asemenea că ești foarte pasionat de ceea ce faci în acest moment și este vorba despre o perioadă în care faci, nu știu, în care pui foarte mult suflet în ceva anume. În continuare, 2 de spade, o alegere, uite, pe care o ai de făcut, fie financiară, fie profesională, poate să fie și cineva aici care este foarte tăcut în jurul tău. 3 de monede avem. 3 de monede, 10 de monede. O victorie pe care o ai pentru tine. Este o victorie care are legătură cu o ședință, o adunare de oameni, poate pentru unii pregătiți aici o petrecere, un eveniment, pregătiți ceva important, pentru că văd clar că e cu realizare și e cu mare bucurie. Hai să vedem 2 de spade. 4 de monede, 10 de bâte. Aici poate să fie vorba și despre o persoană care are foarte multe pe cap, da? E ca și cum, nu știu, simți ca o apăsare mare, poate să fie și cineva care pe de o parte vrea să mențină ceva, pe de altă parte vrea să scape de o povară. Și e cineva care nu știe ce să spună. Poate să fie și o discuție în secret care are loc aici, fie legată de bani, fie legată de partea profesională. Mai vreau o carte. Luna, o legătură cu zodia pești. Posibil să fie ceva aici ce se petrece la o vreme de seară sau poate e ceva legat și de o femeie. Este o situație foarte confuză din ce văd aici, adică e mai multă teamă, teamă de necunoscut, cineva care nu înțelege ce se întâmplă, adică și cu cineva într-o cameră obscură, adică întunecată și nu înțelege ce e acolo, nu înțelege dacă e mobilă, nu e mobilă, e gândac pe perete sau e monstru, da? Deci cineva nu înțelege foarte clar. Și poate persoana asta să fie și influențată. Spânzuratul, o legătură cu zodia pești. Și cineva care are un blocaj. Zece de spade, ermitul. Poate să fie cineva care pleacă, cineva care abandonează. Ce o să te mire în toată povestea asta? Avem așa, ermitul și 8 de bâte. Da? Ce o să te mire? O legătură cu zodia fecioară. Din nou. Ce o să te mire sunt niște sfaturi înțelepte pe care le primești de la o persoană care are o experiență de viață. Este o persoană care e mai singuratică din fire. Poate să fie vorba și despre o alegere înțeleaptă pe care cineva o face. Pot fi și niște vorbe de dragoste, da? Niște vorbe pasionale pe care le primești de la persoana aceasta.
Hai să vedem despre ce este vorba. Da? Ce e cu ermitul ăsta? Succes în singurătate, mai bine să spun. Ce o să te mire? Uite, ermitul e cu îndrăgostiții. Deci e un om aici foarte matur, foarte sigur pe el. E un om care vrea liniște, vrea pace și avem îndrăgostiții. Deci fie cineva care se simte atras de tine, fie pentru alții este vorba despre o persoană care, știu eu, are de făcut o alegere importantă. Dar e și cineva care zice, uite, alături de tine am liniște, am pace, am tot ce-mi trebuie. Mai vreau o carte. Turnul. O despărțire bruscă, o eliberare bruscă. Cineva care se schimbă la 180 de grade în ceea ce te privește. Hai să vedem optul de bâte. Zece de spade, ermitul. Ce o să te mire pe tine? E cineva aici care pleacă, da? Care se desparte, care finalizează. Cineva care își dă seama că așa lucrurile nu mai pot continua. Mai vreau o carte. Nouă de monede. Și uite, e ceva din care fie ție-ți bani, fie e ceva care pleacă de la bani, avem stabilitate materială. Regina de monede. Avem și o legătură cu o zodie de pământ. Taur, din nou zodia Fecioară, Capricorn. Și uite, avem o bucurie, o victorie. Pentru alții poate să fie și cineva care deodată se schimbă la 180 de grade, cineva care conștientizează o problemă. E o problemă care, să știți că durează de ceva timp, nu-i de acum. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Care-i surpriza? Cineva care are niște așteptări în legătură cu ocupația sa, în legătură cu lucru, în legătură cu modul său de a acționa. Da? Cineva care are niște așteptări aici. Mesaje de îngrijorare, uite, poate legate și de casa ta. E o discuție care parcă ar avea loc în casă. Și cineva, uite, care îți poate propune ceva oficial. Deci e cineva care se gândește foarte serios. Și avem un noroc mare, o schimbare bruscă, uite, un bărbat care e foarte, foarte darnic sau poate e vorba de o instituție cu nume masculin. Ok, hai să vedem ce spune și tarotul meu. Deci, eu cred că are legătură cu o decizie matură a cuiva. Pentru că, uite, avem o surpriză în legătură cu niște piedici sau în legătură cu două drumuri care se separă. Da? Și aici avem o întâlnire, da? O adunare de oameni. Și avem o veste despre un final, un conflict și o persoană vicleană. Deci ceva care se finalizează. Poate o relație, poate o prietenie, ceva. Și uite, avem o veste bună și o companie plăcută. Deci până la urmă pentru tine e cu vești bune în toată povestea aceasta. Doar că eu văd și o persoană înlăcrimată, geloasă, în legătură cu un drum lung. Hai să vedem ce spune acest oracol.
răbdare, doar câteva luni, lucrurile bune vin către cei care așteaptă. Deci poate e vorba de o așteptare în care ești pus sau pusă, sau o așteptare care este deja de ceva timp. Deci ți se cere să aștepți, da? Câteva luni. Și mai avem aici altcineva. Altcineva este la mijloc. Cineva încearcă să saboteze asta. Deci poate să mai fie un personaj care intervine în toată situația aceasta. Fie vorba de o altă femeie sau un alt bărbat, sau fie aici poate să fie vorba și despre altcineva care influențează persoana asta. Poate o prietenă, poate cineva din familie. Surpriza, avem mutare. A schimba locul, a te muta împreună cu partenerul. Da. Deci surpriza are legătură aici cu niște persoane care poate sunt în așteptare sau o situație în care tu ești pusă în așteptare. Și bineînțeles, situația aceasta, din ce văd eu, ajunge la un sfârșit. Se ia o hotărâre din acest punct de vedere. Și avem Mercur retrograd, probleme electronice, probleme de comunicare, a revizuit totul. Deci, cineva care are niște probleme aici de comunicare. Vă gândesc eu că e cineva care nu vede lucrurile foarte clar. Mai vreau un mesaj din acest oracol. Să vedem ce trebuie să știți. Wow, avem așa, separare, supărare, cuiva este dor de tine, cineva se gândește la tine, o nesiguranță în legătură cu viitorul și avem dragoste, iubire necondiționată, afecțiune. Interesant, deci pentru unii puteți să aflați aici despre o separare, despre o închidere a unei relații. Dar avem totuși și dragoste, da? Deci că Cupidon e prin preajmă. A avea încredere, iubirea vine, o invitație surpriză. Avem un palmier, stabilitate, siguranță, creștere, a te concentra pe tine. Da, poate e cineva care alege aici să iasă din viața ta, poate e cineva care își dă seama că mai mult te încurcă decât să te ajute. Dar e și cineva care, nu știu, a ascuns ceva. E și o persoană care, cum să zic eu, ascunde ceva, are o mască pe față, nu e sinceră persoana asta. Dar, repet, tot îmi apar mie aici semne de dragoste. Doar că e cineva care nu mai vrea, pur și simplu. Uite, mi-apare un apel telefonic și o discuție foarte serioasă. Simt să mai iau un mesaj. Uite, iau din oracolul astrologic. Multe mesaje. O confruntare avem aici și planeta Marte. Deci surpriza poate avea legătură cu o confruntare care ia sfârșit. Ceva care se închide. Un sfârșit care apare. Și mai era o carte, dar nu am văzut-o eu, un cadou. Și avem Venus, zodia Vărsător și zodia Berbec, cu mesajul acționează, colaborare. Deci, e și cineva care vrea să dați la pace, vrea să aveți liniște. Și uite, avem Jupiter, abundență și posibil asta să-ți aducă abundență, să-ți aducă liniște. Sau poate e cineva care se simte dator față de tine și vrea să-ți ofere ceva. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.